Mamă, să moră mâncați sufletul, ce frumos e în Spania, frate. Mamă, incredibil, n-am mai văzut așa ceva. Du-te, bă, mâncați sufletul tău, ce bancă, bă. Nici în România nu se găsea așa vedete. Bă, frate, doar ce am ajuns și eu în Spania aici, am mâncat, o aștept pe nevastă mea de 5 ore. Și a dracu nu vrea să vină, mă, mâncați sufletul tău. Și nu știu, bă, mâncați cum să-i fac eu, mâncați sufletul tău, să mă împac cu ea, mă. Dar ce câți nebuna că mi-a făcut, mă. M-am mântit o zi, 2, 3, 5, 9 și după aceea femeia m-a lăsat cu altul, mâncați aici. Înțelegi? Și a rămas nebun, mâncați. Stai, mă, că mă sună ăsta să văd ce zice. Afla, mă, unde este nevastă mea? Unde-i, mă? În Merceneni acolo? Doamne, mâncați și nu mă știu, mâncați. Da? Și ce trebuie să plătesc pentru ea? Carne de prăpăliță? Da-aia, mă, da-aia. Îi fac, mă, da-aia. Bine, fac. Bă, mi-a cumpărat femeia haine de Gucci Versace, pantalon de la Nevecea, Adidas și Pume Heoace. Păi, frate, crede-mă, mă iubesc femeile, toate mor în coada mea. Ca pe bălcinal, nu? Gata, mă, lăsați-mă mâncați.